Am crezut că o să leșin. Da, a fost la limita leșinului. Sau am leșinat? N-ai leșinat. Avem 3 ore deja de când urcăm și urcăm susținut. Se pare că mai avem 2 ore, dar e bine. Adică vă dați seama, acum nu mai poți să renunți, să zici gata, frate, mă întorc. Hai, mă, Iubire, că poți, te rog. Hai că te-ai depășit limitele deja. Problema nu e că nu duc fizic. Problema e că suntem spanuarilor. Deci, oficial, Iasmin, voi leșina. Un pic și se vede vulcanul de foc. Uite, se și vede că a erupt mai devreme. Asta e urmă de erupție. Doamne, nu mi să cred că suntem aici. Vai, cum arată! Doamne, Dumnezeule! Nu vine să cred că am mai spune aici. Este cel mai greu lucru pe care l-am făcut în viața noastră. Cel mai greu. Wow, asta a fost o erupție gigantică. A și bubuit. Haideți să vă prezentăm și camera. Începe de aici și se termină acolo. Sunt oameni acolo. Și uitați-vă ce se întâmplă. Doamne, Doamne, Iasmin! Așa arată răsăritul de pe un vulcan, uitându-ne la un alt vulcan și așteptând să erupă un altul. Am întâlnit și un român, un exemplar mai rar. Eu și cu prietena mea, Anais, dăm ocolul lumii cu autostopul. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Bun revenit pe canalul vostru de YouTube, unde astăzi o să facem o aventură fabuloasă și anume vom urca pe un vulcan activ, respectiv pe vulcanul Fuego. Sunt foarte emoționat, vă spun sincer, am o grămadă de emoții pentru că ziua de astăzi va fi presărată cu vreo 6 ore aproximativ de urcat, poate chiar 8 ore, depinde de cum va fi traseul. Sus vulcanul erupe, am înțeles, din undeva la 15-20 de minute, are o periodicitate de erupție. În orice caz, fiți alături de noi că urmează un vlog absolut senzațional, n-ați mai văzut așa ceva, vă spun 100%, deci vulcanul Fuego astăzi va fi văzut din Guatemala. Hai să vedeți un pic ce se întâmplă și în interior, că au început oamenii să se adune. Practic aici este locul central unde se face adunarea. Hola, gracias. Gracias, da? Deci aici ne adunăm și de aici, după ce mâncăm un mic dejun, începem să ne pregătim pentru urcare. Iasmin este deja aici la masă, se bucură de preparate pe care oamenii le-au adunat pentru noi. Bună dimineața, iubire, și poftă bună! Se fac ultimele pregătiri. Mamă, ce emoție am, sincer vă spun. E așa o atmosferă de armată, oarecum. Toată lumea pe aici și pregătește echipamentele, bețele, ne-am luat și bețe, hainele, bagajele, cremele de soare. Deci este o frenezie totală și ne pregătim pentru a urca pe munte, pentru că acolo o să fie ba cald, ba frig, dar v-am zis, nu este munte, de fapt este vulcan. Iasmin este acolo, se ocupă de ultimele aspecte logistice pentru a face și plata și ce să mai lungim discuția foarte mult, o să ne pregătim în curând să începem ascensiunea. Nu știm la cine băgăm, dar Doamne ajută, sperăm să ajungem cu bine până sus, să vedem acest vulcan Fuego în erupție. Doamne, abia aștept, va fi magnific, sunt convins. Și o să stăm, apropo, toată noaptea acolo și o să vedem noaptea erupțiile. Se anunță un vlog pe senzație, așa că fiți pe fază. Dacă n-ați făcut-o deja, dați un subscribe, lăsați și un like, dați și un share, că este fabulos ce se întâmplă astăzi aici. În cazul în care o să decideți să ne călcați pe urme, este foarte important să știți ceva, ceea ce noi n-am știut ieri, și anume că aici aveți incluse partea asta de... Eu mi-am luat de aici un polar, de exemplu, ca să nu fie frig, bețele le aveți incluse. E bine să știți că aveți deja toate aceste echipamente pe care le puteți închiria aici, precum geci, mănuși, fulare, pui mei, tot ce aveți nevoie puteți închiria de aici fără să vă complicați prea tare. Uite ce simpatii sunt. Asta mic cred că pline Bulgarii cu cățelul asta. Are antenă. Hola! Caitlin, Mariana. Muy caliente. Deci se pregătește acum și o poză de grup. Suntem oameni din Franța, din Marea Britanie, din Polonia, din ce am înțeles, din România, evident. Ia să mă bag și eu aici ca să apar la poză. Prietenul nostru Edgar. Hola, Edgar. Edgar o să ne ajute cu geamantanele să putem urca. Gracias, gracias, Edgar. Deci, practic, ghiozdanul nostru cel mare este aici în spate, iar el o să ne ajute să urcăm. Eu am un ghiozdan în spate. Gracias. Thank you. Gracias. See you tomorrow.
Și am început. Gata, hai că am dat drumul la treabă. Doamne ajută! Suntem la o pauză intermediară, ne hidratăm. Ea îți reproșează că e foarte mult praf și așa este. Este foarte mult praf. Și urcarea Bădeș până aici este ok. Ai văzut ăsta amical nostru cum se mișcă? Unele grupuri care coboară de sus sunt asistați, că sunt mega obosiți și efectiv nu se mai țin pe picioare cei care coboară. Deci e bine. Cam asta ne așteaptă, ați văzut oamenii care coboară, că sunt lemn. Deci nu este deloc ușor ceea ce vom face aici. Hai că e bine, te descurci de minune. Puneți șarfa la gură, să nu inhalezi mega mult praf. Pune-și ochelarii, să nu iei praf în ochi, că tu ai lentile. Vezi cum te simți. Ochelarii sunt buni ca să nu ținte praf. Efortul e masiv. Fata de aici, cea în albastru, a început să dea la rățuște, pentru că efortul e foarte mare și rezistăm. Putem să o facem. Hai că acolo se vede, cred că primul base camp. Uitați-l pe ăsta mic ce erou e. Deci că a ieșit la mall, așa e îmbrăcat, în bocan și frumos, așa m-aș duce la film, așa urcă el pe aici. Iar noi ne scoatem ficați. E, da, și avem aici șansa unei mici pauze, unei bine meritate pauze. Deci trebuie să vă dau așa primele impresii la cald. Urcarea de până aici n-a fost foarte complicată, însă a fost foarte mult praf. Cum eu am și o deviație de sept și nu prea pot respira bine pe nas, a trebuit să respir mult pe gură și practic am un fel de clay în gură. Uite-te de unde am urcat, iubire, am urcat la 90 de grade. Da, nu știu, serios, nu bravez acum, dar chiar n-am simțit-o, în afară de deranjul cu praful, n-am simțit-o. Musculare la abdomen deja. Da? Uite, fata asta în albastru a vomitat din cauza efortului. Cred că s-a ambiționat să dea cam tare la început. Deci asta e ideea, nu trageți de voi prea tare, dar văd că toată lumea cam ajuns până aici și e bine. Deci, Doamne ajută, îi dăm tot înainte. O susțin și pe Iasmin aici, care i-a spus că pentru ea a fost un pic mai greu. Eu v-am zis, nu bravez, dar uite, hai să ne uităm la indicatori. Deci până aici, heart rate-ul era pe la 83, am făcut 36 de minute de când am plecat și am ars 117 calorii în 2159 de pași. Am făcut 1 km 700 până aici. Mai avem încă 6. Mai avem încă 6. Deci suntem la prima pauză, la prima pătrime, să zicem așa. Da, e bine, deci 25% e făcut. Hai să luăm un pic de aer, un pic de apă, ne odihnim și continuăm. Revenim de pe drum. Da, e frumos, ne place. Tot ce se vede pe acolo, ca fiind nori, de fapt e fum de la erupție. El erupe odată la 15 minute și se adună și se duce încolo, cum bate vântul. Vedeți cum se vede dâra de fum de la erupție? Ce interesant! Toată lumea care merge până aici, lemn, deci se aruncă direct epuizați. Sau or fi de sus, nu se știe. Hai! Ok, vamonos! Hai, am plecat! You made it, yay! Say! Happy, happy! Uitați-vă la fețele lor ce ne așteaptă. Lemn, lemnificare. Wow, wow, wow. Pe lângă trafic, peste tot pe aici mai este și sârmă ghimpată. Și dacă te împingi foarte tare în dreapta, când trec oamenii, poți să te agăți în sârma ghimpată. E ceva provocare. Deci asta e problema cea mai mare, sârma ghimpată. Da, toți cei care coboară ne spun că coborârea e mai grea decât urcarea și asta ne încurajează fantastic. Și așa e, pentru că ți alunecă picioarele. Mai ales că la coborâre ești lemn de obosit, asta e clar. Oi. Da, greu cu urcatul. Oi. Zice că în curând o să fie o pauză, e bine. Știu, te lasă-mă puțin, că am Da. pus 300. Ok. E foarte greu. Mai ales treptele astea de aici. Te căpiază. Că trebuie să faci pasul mare, să urci. Știu și care.
Și e și cald. Am un moment de pus foarte mare de Ok. acasă. Stai liniștită. O să facă și mai mult praf, că vin mulți oameni. Și tu stai jos. Decât să leșin, crede-mă, era să leșin. Te ajut eu. Deci, la tronson anterior a fost un pic rău, pentru că i-a crescut brusc pulsul, erau multe scări, a fost mult cardio la mijloc Cald. și cald și chestia asta a făcut-o să-i creeze un mare disconfort și Am crezut că o să leșin. da, a fost la limita leșinului, dar Sau am leșinat, că nu mai n-ai leșinat, te-ai pus în fund acolo, te-am filmat un pic. În continuare parcă avem clei în gură, eu respir, v-am zis, pe gură și chestia asta e horror pentru că tot praful la inhalez și o să tusești probabil o săptămână, deci dacă mă auziți behăin de aici se trage. Și partea interesantă este că totul e pe bază de scări, cum se vede și aici, deci sunt scări, scări, rău, alunecă. Nu știu cum o să fie când o să coborâm, dacă atât de rău alunecă la urcat. Da, partea proastă asta este, într-adevăr, că alunecă foarte rău acele trepte. Dar pe mine ce mă încurajează cel mult și acum înțeleg importanța unui așa zis șerpaș, pentru că ăsta mic al nostru este șerpașul nostru, că el ne cară bagajele și tot. E acolo, eu trebuie să cu un buzunar, v-am zis, parcă ai și de la cineva, de la film. Și e foarte important că pe mine mă motivează, că îl văd că în unele momente ne simte că suntem foarte obosiți și mergem în față și îți dă parcă așa, te trage cu el. Dacă asta în spatele nostru, oricum condițiile până acum sunt super bune, în sensul în care dacă ar fi trebuit să car și bagajele în spate, în afară de ghiozdanul pe care l-am acum, ar fi fost și mai dificil. Deci omul o să-i dea Dumnezeu sănătate, îl cinstesc cu toți banii din univers, că n-am fi reușit fără ajutorul lui, sincer. Poate putem să-i dăm bani să mâncare? Nu știu, dar e bine, deci poate la întoarce, nu știu, o să vedem, te cară cineva, te duce pe vreo. La întoarcere o să trebuiască să cărăm și ghiozdanul ăla, iubire. Da, anyway, să ajungem până acolo. N-am ajuns la jumate. La un sfert. Suntem la un 2 km 600 până acum, o oră 20 urcate din cele 4-5 ore și crăpăm deja, deci vă dați seama cine mai așteaptă. Hai cu Doamne ajută-te înainte, mai zici tu un Tatăl nostru din când în când, să ne dea până Dumnezeu energie și forță să ajungem până sus, să vedem și noi frumusețea care ne așteaptă acolo. Doamne ajută! Intrat în rainforest, e alt teren, altă pădure, alt peisaj, altă umbră. A fost greu până aici, dar aici iată cum arată urcarea, wow! Vezi, Iasmin, cum arată totul? Fabulos! Deci deja aerul un pic mai rece, un pic mai proaspăt. Hai că am reușit și până aici. Cum a fost Iubiret bucata asta? Ultima? Da, ultima. Deci primele două părți, primele 45 de minute au fost cele mai rele. Ok. De fapt, a doua parte a fost cea mai rea. Cam de pe la minutul 30 până la minutul 45, ceva de genul. Și după aia a fost mai ok pentru că s-a mai răcorit și mi-am intrat oarecum în ritm și am avut pauzele alea, care chiar dacă era să leșin, am stat suficient încă să-mi revin, știi? Și acum m-am reglat. Deci acum e mai pot bine. să duc până în sus. Doamne În momentul ajută. ăsta simt că pot să duc, știi? Da, Super. dacă mă întrebai în primele 40 de minute, dacă îmi ziceai mai iubito, hai să ne întoarcem, eu cred că aș fi zis da. Ok, deci vezi ce înseamnă să continui? Bravo! Poate aici. Poți să o faci. Hai. Suntem aici, în rainforest. Uite cum arată. Mamă, a picat cineva pe acolo, ia uite. Coborârea e Eu o periculos. să cobor în fund, cred că ne punem pe ghiozdan ca Da. Usanie. Pe ăsta ne punem. Cine știe, da. Suntem la jumătatea drumului. Sunt la jumătatea drumului. Prima și a doua parte a fost cea mai grea, deci acum teoretic ar fi cel mai ușor. Toată lumea e fericită aici, nu mai suntem grupul compact care am fost odată. Suntem mândri că suntem în primul grup. Da? Da? Wow. Suntem în primul grup. Ba, mă, bombă, plâng. da, serios. Deci suntem în primul grup, e un grup micuț care a ajuns pe momentul ăsta aici. Nu avem mulți oameni, deci se pare că ducem Iasminovicescovici. Ia uite și oamenii... Mamă, suntem capabili de lucruri amazing. N-ai fi știut dacă n-ai fi făcut. Ai fi zis la început, mamă, nu cred că sunt în stare. Clar, nici n-ai fi Dar uite venit. și tu că suntem în stare, frate. Da, putem. Iasmin suflă nasul că are bulgări nas de praf și eu la fel. Dar sunt frumoasă.
E cea mai frumoasă. Sper că ară bine. Da, clar. Dacă nu pui un filtru. Da, da. Deci suntem bine, am ajuns până la jumătate și probabil că la un moment dat o să avem și o pauză de masă, dar... Da, dar probabil mai aproape, că dacă mâncăm acum, după Da. să ne fie greu să urcăm. Probabil ultima porțiune, dacă Deci mai dreaptă. recomandarea zilei este să nu mâncați mult înainte de a veni. Pentru că efectiv, de la Ești atâta greu. efort. Nu că ești greu, dar Trebuie ți să afară. fii- Și neapărat încălțări. Am văzut mulți care au cedat pe drum pentru că erau în Adidas și în chestii foarte înnecoase. Nu, și Aici, eu alunecam. da. Deci aici terenul este făcut din rocă, din aceasta vulcanică, iar roca asta vulcanică este super alunecoasă și dacă n-ai ce trebuie în picioare, te accidentezi, cazi. Da, dacă oamenilor ăsta le-a fost așa greu la urcare, mă întreb cum o să fie când o să coboare. Da, da, când o să coboră să fie și mai și uite pe fata noastră care aluneca. Fata asta, da. Uite, a căzut în fund. A și căzut în fund, da, de câteva ori. Dar nu s-a lăsat, bă, frate. Ai văzut, am ajutat-o și eu cu bățul. Am mai și vomitat, cred că de vreo 8 ori pe drum. Dar nu s-a lăsat. Adică tot respectul. Este și mai tare. Am găsit și noi o bucată mai plată. Deci suntem acum pe segmentul, Penultimul segment. pe ultimul segment. A fost foarte greu pentru mine până aici. Iubirea mea. Da, Te iubesc, sunt mândră de tine. aici am cedat eu un pic. Dar suntem bine. S-a adunat oboseala, știi? S-a adunat, da. Eu am rezistență fizică, dar eu am un moment critic de obicei, când îmi crește pulsul și mă obișnuiesc, știi? Da. Și eu la început am crezut că leșin, acum sunt super bine. Cred că pot să mai merg încă atât. La mine s-a acumulat oboseala și la în câteva momente am crezut că nu mai duc. Iubirea mea. Am luat cu amețeală, cu de toate. că Dar iar nu am urcăm. lăsat. Și am avut noroc și cu Iasmin și cu omul ăsta, Edgar, de ne ajută, că m-au încurajat. Iubire, ne oprim de câte ori vrei, nu ne grăbim E nicăieri, ca în viață aici, bă, crede-ne. frate. Noi suntem aproape Dacă vrei și să faci performanță, trebuie să ai susținere. noi nu ne grăbim, avem cabina noastră privată, avem prânzul la noi. Da, e bine. Deci avansăm. Suntem acum deci pe tronsonul 3 din 4 și reîncepem să urcăm. Au market aici. Oa. Of. We made it, bate cu bas. Wow. Ah, Incredibil că la pauzele astea parcă... Doamne, dai pe mine m-a luat deja de la altitudine euforie. Sunt așa cu capul nou, cu capul nou. Te înțeleg ce Am zici. cântat la cameră, deși eu am microfon aici. Sunt cu capul nou. E bine. Ai un sentiment aici foarte fain, așa, de comunitate cumva. Gracias. Adică suntem toți și practic avem același obiectiv și anume să ajungem pe vulcan. Puedes Iasmin a făcut pasar? și un gest frumos că i-a luat colegului nostru de băut un Gatorade, care asta e cu electroliți. De să găsi. Și avea dreptate Iasmin. E fain că adică noi n-am vrut să abuzăm oamenii aici ca să ne care celălalt bagaj care e mai greu. Vă dați seama dacă am mai fi avut și bagajul ăla de cărat, cam ce s-a fi întâmplat. Era cruntă treaba. Și pe mine mă motivează aici atât Iasmin, cât și băiatul ăsta, cât și mai avem un coleg care nu are un picior, are o proteză. Băi frate, și mă uit și zic, hai mă, nu încolo, trebuie să poți. N-ai voie să nu poți. Și ai văzut că nu-l controlează atât de bine, adică îi alunecă foarte mult piciorul ăla. Da. Și Iasmin a avut dreptate prin faptul că noi, pentru că l-am luat pe băiatul nostru, Edgar, care ne ajută cu căratul, am și stimulat localnicii, adică gândiți-vă că el urcă odată cu noi și după aceea coboară. Da, dar el este jobul lui, dacă noi nu-l chemam, el azi nu avea de muncă. Da, da. Și o să-i dau oricum și bacșiș. Da, o să dăm și bacșiș oricum, că merită toți banii. Dar și uitați-vă și localnicii, cum urcă cu lăzile astea pe aici, adică... Dar nu vine să cred că au shop aici. Deci am făcut până acum 3 ore și mai avem Ceva încă... cu una de coborât, una de urcat, dar nu știu care e prima. Cred că asta e de urcat și... Da. Urcăm și coborâm. Ok. Deci mai avem avem 3 ore deja de când urcăm și urcăm susținut. Se pare că mai avem 2 ore, dar e bine. Adică vă dați seama, acum nu mai poți să renunți, să zici, gata, frate, mă întorc. E clar că mergem Acum până ne sus. oprim de oricâte ori și după aia știm că Ducem ajungem. până sus, Adică gata, e clar. Nu avem voie ce e altfel. important să ajungem până
la apus, atâta tot. Și până la apus mai sunt 4 ore, așa că Și în mă 2 gândesc- ore maxim, hai să zicem că ajungem în 3, da. Și mă gândesc la toți oamenii care au urcat pe aici și ploua și alte condiții, adică noi avem șanse și în niște condiții optime, adică nu plouă, e totul perfect. Da. Continuăm, ușor, dar ajungem. Hai, mă, iubire, că poți, te rog. Hai că te-ai depășit limitele deja și o să Problema nu e că nu duc fizic. Problema e că suntem asupra norilor. E Și ai probleme altitudine. cu altitudine? Hai, mă, iubire, că am fost în Bogota, am urcat la Nu Monserrat. problema atât de... E greu E și cu efort. respiratul. E E și și efort. efort. Și e greu cu respiratul. Deci uite-te jos, nu se mai vede nimic, suntem în nori. Dar e bine, încă suntem din... Nu suntem ultimii, Nu suntem încă în plutonul din mijloc. Dar oricum nu contează, că nu e o competiție și nu ne Da, grăbim. clar, dar ți-am zis că ritm. Uite că îmi trec copaci deasupra, uite cum trec norii. E superb, oricum. Da. Oricum, deci mai trebuie să reziști 20 de minute, 30 până când ne odihnim și după aia mai avem o oră care e cea mai ușoară porțiune și după aia gata, ne odihnim de la 3 până ne culcăm, doar stăm acolo. Și partea bună e că noi putem vedea erupția fără să ieșim din cabană, dacă e prea frig. Pentru că avem geam din ăla mare și se vede vulcanul când erupe. M-ai convins, gata, hai să mergem. Da. Hai. Mai avem un pic și ajungem. Un pic și se vede vulcanul de foc. Uite, se și vede că a erupt mai devreme. Asta e urmă de erupție. Doamne, nu ne scrie că suntem aici. Știi cât timp avem asta pe pachetul de ani de zile. Îți dai seama unde am ajuns? Mergem pe aici, pe drum, e mult mai plat. Deci acum suntem pe tura de ducere. Pe mine m-a luat o amețeală, așa îmi buge capul, mi se bâltcăie creierii. Au ceva medicamente, poate mă ajută un pic. Pentru că la mine v-am zis, mă amețit rău de tot. Am momente în care sunt atât de amețit încât îmi pierd balansul. E incredibil până unde am ajuns. Hai, iubire, ca să Abia mai ajungem vorbesc. direct. Acolo este fuego. Ia uitați-l în zare. Vai, cum arată. Doamne Dumnezeule. Nu vine să cred că am ajuns până aici. Este cel mai greu lucru pe care l-am făcut în viața noastră. Cel mai greu. Da. Uite-te și tu, Iasmin, unde suntem. S-ar putea că exact când ajungem noi în camp și începem să mâncăm, să erupă în fața noastră. Se rupă în fața noastră, nu? Păi o să-l vedem din 15 în 15 minute. Vai, Făcând Doamne. asta. Nu, deci n-am cuvinte să descriu cum arată acest gigant. Doamne. Doamne. Zice că singurul lucru imposibil este să nu încerci. Dacă nu încerci, e imposibil. Pe principiu, indiferent dacă crezi că poți sau nu poți, ai dreptate. Hola! Up! Mamă, incredibil. Deci e bine să Muchas pup pământul gracias că am por tu ajuns. ayuda. Sí, Foaie de mine. gracias. Deci oficial, Iasmin, voi leșina. Ce vomită. Oh, Doamne, cineva a vomit aici. Nu filma, te rog. Provecho, chicos. Wow! Iată că a ajuns toată lumea. Haideți să vă prezentăm și camera. Are și living, are și Bucătărie? bucătărie. Camera începe de aici și se termină acolo. Deci, practic, este o... Oricum are găuri, tu nu vezi? are găuri, dar o să stăm aici în pat și din pat o să ne uităm la vulcan cum erupe. Asta face toți banii. Restul sunt detalii inutile.
Experiența este incredibilă. Stăm aici în fața cabanei și așteptăm să rupe vulcanul. Iasmin mai face aici niște poze. Face setări la aparat. Eu încă îmi revin și e bine. Deci noi suntem aici și asta e vederea din fața cabanei. Ola! Și încolo. Ola! Doi vulcani. Și stăm practic pe un al treilea. Iar aici se vede lava. Este incredibil cum se vede de conul vulcanului. Și aici se văd statue de lavă. De magmă. Wow! Wow! Asta a fost o erupție gigantică. A și bubuit. Am uitat la Ghista să destul de ce era acolo. Doamne, dar bubuiri tare, foaie de cap, a fost mare rău asta. S-au văzut pietrele, cum Da. a sărit. Eu nu știu ce față aveam în pozele. Ce că Iasmin așteaptă poză. Wow, ia uitați-vă ce e acolo. Dar mare bubuială a fost. Wow. A făcut bubuitură mare rău de tot s-a auzit. Deci am inima cât un purice, că noi nu știm când începe să fie treaba periculoasă aici. Wow, zici că e o bombă. Vezi cum arată? Doamne Dumnezeule, ce forță, ce putere! Și uite, se vede pe versanți acolo cum a fost proiectată, vezi? Doamne, și noi avem oameni care s-au dus și sunt oameni care o să ajungă aici, pe zona asta, exact cum ne arată acolo, pe dealul ăsta o să ajungă. Au plecat de la noi să exploreze. Doamne Dumnezeule mare, bine că nu ne-am dus, mi-e cam teamă. Da, și după ce tot o treaba era suficientă, că ne-am relaxat și noi, ne-am luat bețele și trebuie să mergem să vedem și apusul. Hai că ce facem noi e lejer, că oamenii îți dai seama încă 5 km sau cât. Doamne, da, deci mergem acum să vedem și apusul. Ne duce ghidul undeva, știe el, o potecă pe aici. Am ajuns în punctul în care jos o să vedem apusul. Acolo. Aici erupția. Da. Eu acum am văzut. Aici noi. Acolo vulcanul în spate. Zi și tu. Doamne ferește. O zi, putem să spunem chiar una dintre cele mai frumoase zile ale noastre. Nu s-a terminat, frate. Da. Incredibil. Ce frumos. Uitați unde au mers oamenii. Noi eram leșinați să mergem acolo, plus că mi se pare foarte periculos. Adică acolo e conul. Dacă se întâmplă ceva mai zdravăn, prima linie aici este. Tocmai ce apune soarele deasupra norilor, ia uitați ce frumos se vede ce acolo e soarele, aici e un plafon de nori, vezi că e pus cu mâna, aici este Iasmin. Și eu pare că sunt pusă cu mâna. Dar câteva m-am chinuit să ajung aici. Da, te-ai chinuit să ajungi aici, exact. Aici stăm și așteptăm să vedem o nouă erupție, un nou spectacol acum care noaptea începe să fie spectaculos și senzațional. Iar aici se vede linia orizontului. Ia zi, Bito, ce mai aștepți tu? Ia, uimește-mă. Să ne întoarcem la camp. Așa. Și să se întunece și să se vadă vulcanul și să ne dea ciocolată caldă, să facem foc de tabără și când timp ce bem ciocolată caldă să erupă vulcanul. Și să facem bezile în foc, ai uitat de ce mai păcălit astăzi când nu mai puteam? Da, dar pe mine mă încântă mai mult ciocolată caldă, nu știu. Deci pe mine m-a păcălit astăzi Iasmin. Dar nu te-am păcălit. Ca să vă spun ce. Nu te-am păcălit. A zis, hai că poți, că diseară ajungem și o să facem bezele. Chiar o să avem bezele, doar că mie îmi place mai mult cioco caldă. Ok. Vă place mai mult ciocolata caldă sau bezelele? Adică, cum îi zice? Marshmallows, exact. Că nu și-a pronunția. S-a dus cerul. Uite, dar vezi, n-am mai văzut în viața mea așa plus, vezi, care se duce în... Ai mai văzut așa ceva? Vezi că soarele se vede ca și cum apune într-un lapte. Da, se vede vezi? că apune în nord, de fapt se vede că soarele nu dispare. Da, soarele când îl vezi acum... de obicei în mare, vezi ca și cum se duce și pare că pământul e gen plat, știi? Da, dar n-am mai văzut în viața mea. Apune în mare. E, aici se vede că se duce în profunzime Exact. și că doar ne rotim. Ce tare, incredibil. Tocmai ce a fost o erupție gigantică, uitați-vă cum a aruncat acolo cu pietre și acolo sunt oameni. Deci sunt oameni acolo. Și uitați-vă ce se întâmplă. Doamne, Iasmin. Wow, cum arată totul. Și vezi că vine norul către ei.
Haideți, capul. Deci vine noroc către oameni. You feel more protected there. Wow, ce a fost aici, incredibil. Și continuă. Continuă erupția. Doamne Dumnezeule, cum arată. Nu, frate, dar tu nu zici că e ca un spirit, ca o fantomă, ca un ceva? Da. Vai, că de ce interesant. Dă și aparatul foto, că nu mă duci. Uitați cât de fabuloasă e coborârea asta așa prin pădure. Și cum se vede acolo vulcanul. Acolo este aqua. Fuego în spate. Un brăduț. Și stați așa că ziua nu s-a terminat. Mergem acum să facem foc de tabără și să mâncăm bunătăți. Așa e viața pe aici. Focul deja arde. E bine. Tenemos chocolate. Perfecto. Mă, ce bun sunt biscuiții. Și aia de dimineață. Mâine când ajungem acolo vreau să întreb de unde cumpărăm. Poate îi fac în casă. A mai fost o erupție acum de... Au picat bolovanii 5, mai prind eu una, nu e problema. Înghesuială la... aici la Marshmallows. Dar eu sunt cu ochii acolo că urmează o nouă erupție, adică nu ne jucăm așa. Ia uite ce bine mi-a ieșit. Mamă, ce-ai făcut la ta? Ia uite Ai ce... carbonizat aproape. Da? Ia uitați aici cum vin oamenii de pe munte. Ia uitați cum se văd. Zici că e un șarpe care coboară. Și ghidul zice că o să fie o explozie în curând. Hai să vedem. Ne-a spus ghidul aici o grămadă de povești de neliniștit, gen explozii noaptea care au căzut aici peste cabane, că a trebuit să plece în viteză pentru că au luat foc pădurea și numai belele. Dar totuși ne putem uita acum și la stele. Ia uitați ce frumos sunt stelele. Dar nu va fi o noapte liniștită, asta e clar. Va trebui să fim pe fază pentru că aici efectiv se poate da alarma și să împachetăm totul să fugim la vale, Iasmin. Noaptea, la 3. Nu neapărat la 3, poate fi oricând. Oricând, ok? Relaxant. Mamă, am primit și vin. Și chiar e bun. Vin roșu, am primit și mâncare, care arată destul de bine mâncarea. Focul de tabără continuă și așteptăm să mai vedem în zare o nouă erupție. Nu știm ce ne dorim. O erupție micuță. Media, așa. Dacă ci că se zgudură pământul, atunci e momentul să o luăm la vale. Bună dimineața! Așa arată răsăritul de pe un vulcan, uitându-ne la un alt vulcan și așteptând să erupă un altul.
Doamne Dumnezeule, zici că ești pe altă planetă. Cântă păsărelele. Oh, Doamne, și așa arată totul. Foarte frig afară. Am tras un frig azi noapte de nu se poate, dar a meritat. Adică numai partea asta cu răsăritul a meritat totul. Incredibil. Avem și erupția, ia uite. La răsărit așa ne-a uimit. Wow! Iubita mea! Iubitul meu. Ia uite-te și tu. Incredibil, incredibil. Incredibil. Vezi cum se vulcanul apare mult mai mare acum. Da. Ăla din stânga. N-am mai văzut în viața mea până acum soarele răsărind din nori. Practic, noi suntem deasupra norilor. El a răsărit de mult pe pământ, să mă exprim așa, dar el acum iese din nori. Și aici de vulcanul. Ia uite-te ce spectacol, e incredibil cum arată. Vai, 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 vai. Bună dimineața! Să fac și așa, știi? Bună dimineața! Din mica noastră cocioabă, dar a fost bună. Deci a fost foarte tare pentru că noi azi noapte am putut să ne uităm de aici din căbănuța noastră pe acest geam, care din afară se vede ca o reflexie dinăuntru, noi vedem, zici că e de cabină din aia de interogatoriu. Și noi practic toată noaptea ne-am trezit și s-auzea. Da, și eu nu știam dacă trebuie să fugim sau să ne minunăm. Exact. Și ne trezeam, ne ridicam așa un pic în fund și când ne uitam afară, vedeam erupția. Deci s-a dat drumul la cafele, s-a dat drumul la răsărit, s-a dat drumul la starea de bine și ce să mai... Nu e ușor, într-adevăr. Frigul-i frig și iară frig, pe aici condițiile sunt destul de înghesuite. Dar asta e viața pe munte, adică pentru cine știe cum e pe munte, așa e și aici. Nu poți să ai alte așteptări, da? Da, pe alți oameni merg cu cortul. Exact, cu cortul. Și și care în spate. Da, deci am cam înghețat un pic azi noapte, dar e bine, am meritat. Spectacolul continuă, erupții după erupții, erupții după erupții. Deodată nu se mai potorește, nu ne lasă și pe noi să stăm liniștiți. Și să știți că am găsit niște români aici, de import, să zic așa. O să vedem dacă putem să discutăm mai multe. De export, de export. Au o viață foarte interesantă și poate să reușim să vorbim. Da, ei, sunt acolo, o să discutăm mai multe cu ei. Acum zborul. E din Franța și el este român din Canada. Și acum vor zbura o dronă și de-aia îi las un pic să fie concentrați, că vor să filmeze, pentru că, vedeți, vulcanul este în continuare hiperactiv. Ia uite-l, Iasmin. Ia uite-l cum fumegă în continuu, frate, nu ne lasă de dimineață. Ne-am trezit și de când ne-am trezit erupe în continuu, erupe în continuu. Și azi noapte n-am putut să filmăm ce erupții au fost. Doamne Dumnezeule, cum a arătat. Ia uitați-o pe Iasmin, s-a organizat aici la micul dejunel. Deci așa se prezintă situația de dimineață. Se prezintă cu peanut butter, cu niște gemuri, cu niște pâinică. Astea sunt cele mai bune. Eu am gustat aseară, merg bine cu, cum se numesc astea? Gingerbread sau ce sunt? Se poate compra Sunt bune rău de tot. Ceaiuri, cereale. Aha. Deci domnul Hector aici ne spune informațiile. Ok, gracias Hector. Muy bueno. Amigo Hector. Amigo Hector. Ai luat de toate, da? Degajăm zona. Super. În timp ce ne mâncăm micul dejun, ghiciți ce? S-a mai întâmplat o explozie. Sunt și oameni aici, vedeți, nu? Și aici este explozia. Iar noi stăm aici cu cereala la mână. Cu nou pet. Și cu un nou cățel care i-am dat vreo 3 căni de astea de apă și nu se mai potolește. Era un sete de nu avea cuvinte să deschide. Deci ne-am făcut și un prieten care știe să dea și laba. Încerc Iasmin. Și uitați cât de fabulos arată explozia care s-a întâmplat acum. Bine, clar, mult mai bine se vede noaptea. Dar tot ce s-a văzut noaptea a fost greu de filmat. Fiecare oră care trece aici creează un nou spectacol. Acum nu mai este răsăritul. În schimb se vede linia orizontului perfectă, perfectă, perfectă. Și umbrele și soarele și totul. Nu, deci experiența asta, exact cum vorbeam și cu Iasmin mai devreme,
Întrece orice fel de experiențe pe care le-am trăit. Deci Guatemala, Doamne Dumnezeule, ce aici. Și în expediția pe care am făcut-o aici, am întâlnit și un român. Salut! Un exemplar mai rar, să mă dau Așa e. să nu-ți iau lumina de pe față. Matei, pe numele tău. De unde ești tu, Matei? Eu sunt din Fetești. Eu, să trăiești. Mersi. Dar acum stau la Montreal. Ai mei au emigrat acum vreo 18 ani. Ok. Și m-am întors în fiecare an la Fetești și prin România în Deci vacanță. vii periodic. Da. Ce cool, ok. Cum ai ajuns tu în această aventură de aici? Pentru că noi ne bucurăm tare mult să întâlnim români și chiar aici nu ne așteptam să se întâmple asta. Nici eu nu mă așteptam, sincer. Adică peste tot pe unde mergem și cineva ne întreabă de unde suntem și spune România, toată lumea e wow, România, n-am mai întâlnit român până acum. Mulți nici nu știu unde e sau ce e, nu-i așa? Adică cel puțin în experiența mea când am povestit prin Mexic și pe aici prin Guatemala, mulți nu prea știu. Auzi de Dracula, în general. Dracula, e baza. Adică acolo, Așa e. pe hartă cam cu Dracula ne poziționăm. Și ce faci tu, Matei? Adică mi-ai spus mie câteva lucruri, dar aș vrea să ne povestești așa în comunitatea pe care o avem în România și să inspiri, de ce nu? Cum călătoriți voi? Că asta m-a frapat până în primul rând. Știi că... Da, eu și cu prietena mea, Anais, ea e din Franța, călătorim, dăm ocolul lumii cu autostopul. Deci mergem numai cu autostopul. Bine, în afară de momente în care suntem bolnavi sau ceva de genul ăsta și avem o distanță foarte mare de parcurs, atunci se poate lua un autobuz, ceva de genul ăsta. Wow. Deci stați așa să facem o pauză. Deci, ocolul lumii cu autostopul. Cu autostopul, da. Băi, fraților, deci asta nu mai există scuză că că avion, că autobuz, că autocar, oricum îmi place că nici noi vorbim, vulcanul își face treaba pe fondal și tot te rupe. Deci ocolul lumii cu autostopul. Și cum este cu autostopul? Depinde de loc. Am traversat Statele Unite de unde am trecut granița din Canada, deci în Michigan, până în California am fost și în multe state e foarte ușor, dar în multe state e foarte greu, se așteaptă foarte mult și unde e mai mare provocarea, aș spune că în statele din sud, în Texas și în Arizona, am așteptat foarte mult la soare, în căldură mare. Nu vă prea luau oamenii. Nu, oamenii sunt mai... Așa, mai reticenți sau aveți un carton așa ca în filme pe care scrieți destinația? Avem un carton pe care scriem destinația, dar lumea e foarte, nu știu, speriată, cred, de noi. Mulți se tem. Nu sunt obișnuiți, probabil. Am pățit și noi asta în Costa Rica. Am încercat să facem și noi autostop puțin, așa, să mergem dintr-o stațiune într-alta și să uitau așa un pic la noi ciudat, nu știu, dar probabil că e o chestie de cultură locală, mă gândesc eu, deși dacă eu aș fi pe șosea și v-aș vedea, clar aș opri, pentru că știu ce povești aveți în spate și știu ce chestii faine ați avea să spuneți. Bun, și practic voi călătoriți în jurul lumii de cât timp? Anais a început înaintea mea, eu eram încă la facultate. Ți-a dat microbul. Ea mi-a dat microbul, ea m-a otrăvit, cum se zice. Eu eram la facultate, eram ultimul an când ne-am întâlnit și ea a plecat, a pornit la drum, eu am rămas acasă la Montreal, am terminat ultimul an de facultate, în timpul căruia am zburat de 2 ori în Statele Unite să mă întâlnesc cu ea, o dată la Seattle și o dată la San Francisco. Și după aia am început amândoi, ea s-a întors tot cu autostopul din California până la Montreal. Și după aia am pornit împreună. Mamma mia, deci mi se pare absolut fabulos. Asta noi facem aceste materiale și pentru a inspira, mai ales oamenii care nu numai că vor să exploreze, dar de multe ori se plâng că, nu știu, n-au bani, n-au timp și știi scuzele de obicei eterne. În cazul acesta, consider că partea de a explora lumea în acest mod este economic? Adică... Da, foarte. Mai ales în Statele Unite am avut impresia că se economisește mult pe transport, pentru că acolo e foarte scump față de cum e aici și plus că lumea foarte des te invită la o masă, cel puțin, ce frumos. Dacă nu chiar la ei acasă să faci un duș, știi, câteodată te miros că ai 3-4 zile de când nu te-ai mai spălat și zic, nu vrei să faci un duș. Asta e viața de călător. Asta e viața de călător. Și de multe ori s-a întâmplat, de exemplu, în California să ne ia lumea la ei acasă pentru o noapte, pentru mai multe nopți. Ce tare! La un moment dat, o doamnă care are
Podgorie, undeva în nordul Californiei. Am întâlnit-o pe Anais când era încă singură, după aia am ajuns și eu cu avionul și ne-a propus între timp să mergem la ea vreo 3 zile, să stăm pe domeniu și să ne cunoaștem mai bine și a fost super. Ea era o hippie din anii 70, Mamă, acum la pensie. Așa un fel de flower power, așa E, de cam așa ceva. copii, pe vremea mea, hai să vă spun eu cum era pe vremea mea. Exact. Ce tare, ce tare. Deci cunoști oameni de cele mai multe ori fabuloși. Mă gândesc că ați avut și provocări uneori. Nu cred că există asemenea situații fără provocări. A fost greu de câteva nu ori știu, prin să- Mexic. Să vă ceară bani mai mult, sau, nu, adică să vă ceară bani, să vă abuzeze sau chestii. Nu, asta nu asta niciodată. Incredibil. Niciodată. N-am avut niciodată o experiență nasoală cu cineva cu autostopul, în afară de una singură. O singură dată ne-a dat jos atâtea? cineva din mașină, din jumătate de an. Eram aici în Guatemala și ne duceam la lac, la Coatitlan și ne-a propus tipul care conducea să fumăm cu el, practic. Avea un cui. Ok. Și gen a zis, da, dacă fumați, ok, hai să fumăm împreună. Și tipii erau de treabă, erau 2 băieți, noi eram Uite ce se 4. întâmplă fundal în timp ce povestim. Mama mia, deci asta înseamnă, uite ce înseamnă viața, mă. Deci în timp ce noi vorbim, vulcanul ăsta care e de aici de milioane de ani probabil, Nu se mai oprește. nu se mai oprește, ne face spectacol în continuu, incredibil. Și deci tipul a fost supărat pe voi când ați vrut să vă alăturați distracții. La început i-am spus da și după aia fetele mi-au spus mie că periculos. băi, până la urmă nu, hai că nu. Și i-am spus, până la urmă lasă, dă-ne jos aici și s-a supărat, cred că s-a simțit judecat și din cauza asta s-a ofensat. Eu l-am înțeles destul de bine pe el și eu m-aș fi simțit judecat. Acum, Dar asta e. Băi, Acum. există riscuri în cazul ăsta, Doamne Exact. ferește, pot fi tot fel de substanțe, de ciudățenii, de chestii, nu știm în ce lume trăim și până la urmă știi cum e, cu voia Bunului Dumnezeu tot înainte că v-a ținut în protecție așa și ați avut parte de drumuri lipsite de evenimente. Așa e. Și noi să știi că mereu suntem atenți, mai ales când oamenii sunt super friendly și așa se apropie prea mult, nu știi exact ce intenție, nu știi ce e în spate, nu știi care e treaba. Așa Și e e. bine să fii atent, mai ales când te urci. Deci e foarte tare și uite asta vreau să subliniez. Deci oameni buni și frumoși. Pericole zero. Pericole zero. Deci nu s-au întâmplat belele, precum ne gândim noi, știi, când plecăm de acasă, zicem, mamă, mergem acolo, e vulcanul peste noi, nu putem să urcăm pe munte, că nu ne țin bateriile, că na. Ne fură. Nu mai nenorocit. Nu s-au întâmplat probleme și vorba aia ați călătorit prin atâtea condiții. Ce gânduri ai pentru cei de acasă, Matei? Nu știu, ce le-ai recomandat, mai ales celor care se gândesc să călătorească, vor poate să facă stilul vostru, ce le-ai spune tu așa? Cum îi încuraja poate sau ce sfaturi le-ai da? Eu i-aș sfătui să nu se lase ghidați de frică, mai ales, dar în același timp să fie și, cum să spun, să înceapă ușor dacă vor să călătorească. Un sfat pe care l-aș da eu, pe care îl dau tuturor, este încercați să faceți o călătorie cu un voluntariat. Există o platformă care se cheamă Workaway. Ce tare, da, am studiat-o și noi. Da, prin care noi am ajuns aici în Guatemala, printre altele, și facem un voluntariat de 2 luni. Am întâlnit niște oameni fabuloși. Munca noastră este să ajutăm niște proiecte de dezvoltare pentru femeile Maya. Pentru că aici societatea este încă foarte patriarhală și există astfel de inițiative de dezvoltare. Dar, în general, voluntariatele astea pot fi orice. Pot fi lucrat cu animale, pot fi lucrat la o fermă, poate să fie ceva La de hostel, genul. am La un văzut. hostel, foarte Oriunde multe găsești, hosteluri. da. Și cred că a începe cu un voluntariat din ăsta dă un fel de stabilitate pentru că dă o cazare, ceea ce e foarte important. Și plus că în același mediu puteți întâlni alți călători care călătoresc în același mod și de acolo naște inspirație. Îți mulțumesc tare mult, Matei, pentru Și eu îți toate mulțumesc informațiile mult. pe care le-ai dat aici și sunt convins că poate tot ceea ce noi am învățat de la tine astăzi aici este un deschizător de drumuri. Mulțumim tare mult pentru Și eu intervenție. mulțumesc mult. Iasmin deja și-a luat și câine. Șnechi, Ai mai fi vrut să stai aici cel puțin vreo săptămână. Cu câinele. Cu câinele, cu vulcanul. Ce-ți trebuie ție oraș?
Ia uite ce frumos e aici. Cu natură, cu tot ce trebuie. Mai dă și ăsta al meu. Să-mi fie dor. Da, a fost cam frumos aici. Uite oamenii cum fug, uite oamenii cum fug. Fug oamenii. Deci erau să-i lovească pietrele, azi au fost niște pietre imense. Así es, se la pasaron muy bien. Acum se Los fac que fuimos ahora al de acá gândurile de creo final. que también la pasamos muy bien. Buen equipo. Merci beaucoup, je trouvais. Parfait, Merci, parce que merci. on en avait qu'un Non, utilisé no d'hier. problem. Merci beaucoup. Bonne Merci. descente à tous. Ouais, merci. Ceream doamnelor din Franța o mască de față, din asta de COVID, pentru că o să fie mult praf vinul. Hasta luego, bro. Hasta luego, gracias. Gracias por todo bien. Aquí YouTube, por todo el mundo. Ok, bye. Și gata, am plecat să colindăm. Ia uitați gașca cum e pregătită încolo. Îl avem și pe colegul Matei, e acolo în vârf de lance. Și cu maximă încredere salutăm și vulcanul de aici din Zare, pe care o să mai vedem jos din stațiune. Vulcanul Agua o să mai fie văzut. Dar Fuego, hai, gânduri de final de Fuego. Să ne vedem aici peste mii și mii de ani. A fost o experiență absolut incredibilă. Când ajungeți pe aici, nu uitați să luați și niște apă, să dați cățeilor, că sunt disperați după apă. Deci noi acum am dat la vreo și sus și aici. Deci luați apă cu voi în exces, că câinii de pe aici sunt leșinați. Se pare că partea de coborâre ne dă mai multe bătăi de cap decât urcarea. Iasmin este asistată de unul din ghizi, pentru că se alunecă foarte tare, se vede și încolo. La urcat mai era cum era, dar la coborât e foarte periculos, că sunt pantele astea foarte abrupte și mai vin și niște viteji de pe sus care bagă viteză și nu mai au frână și nu mai au control. Și atunci toată treaba devine o mică supraviețuire, după cum se poate vedea. Adică trebuie să te ții foarte, foarte bine pe picioare. Ne bucurăm și de etapa asta. Face parte din distracție, ce o facem? Dar vedeți că sunt bucăți din astea super abrupte, pe care la urcare nu le-am sesizat, că eram concentrat pe urcare. Dar uitați pe tinerii ghețușiști. Hop. Doamne Dumnezeule mare! Am ajuns de unde am plecat, adică în curtea de unde a început toată aventura, acum mai puțin de 24 de ore. Suntem distruși, deci efectiv suntem distruși. A fost super greu, vă spun sincer, adică nu vă mințim cu absolut nimic. Iasmin între timp încă deci golește bocancii de lavă, de magmă, de pietre și de alte chestii. Eu m-am spus pe față mai devreme că zici că eram miner, așa eram. Dar aș vrea să te întreb acum, la cald. Chiar e cald, da. Chiar e cald. Așa. Cum ți s-a părut?
De ce nu zici tu? Mereu mă pui pe mine să fac concluziile. Mie mi s-a părut Deci mie mi s-a extraordinar. părut ca fiind cea mai tare experiență din viața mea. Păi da, mă, de ce n-ai început cu asta? Chiar așa e. Oh, Deci nu exagerez cu absolut nimic. Ai apă acolo, ne dă omul apă proaspăt. Deci chiar a fost cea mai mare și cea mai tare experiență din viața mea. da, și una dintre cele mai mari realizări, că noi nu Da, și credeam una că dintre suntem în cele mai mari stare. realizări, pentru că nu ne așteptam că suntem capabili să urcăm atât de sus, să facem efortul ăsta Suntem și să mândri de facem noi. toate cele. Și eu sunt mândru de tine, să știi. Și Doamne ajută, am reușit, ne închinăm Bunului Dumnezeu că uite, ne-a dus până aici. Am avut forță, am avut rezistență, am avut cadență, am văzut un gigant. A meritat tot, Am meritat tot. efortul ăsta. E rar ce s-a putut vedea în ultimele 24 de ore și v-am spus, fără să exagerăm, chiar ne simțim super recunoscători pentru că am putut să facem asta. Da. Și că a fost și vremea bună și că totul a fost absolut perfect. Deci, dacă v-a plăcut ce s-a întâmplat în vlogul de astăzi, dați un mare subscribe, dați un mare like, pentru că se pare că ne-am cam luat lumea în cap. Începem cu hiking-ul, cu chestia, adică dacă am reușit ceea ce am reușit acum, e clar că putem să facem și altele. Și că suntem de neoprit. Așa că echipa Forță aici, dă mânuță. Forță. Echipa Forță, am rupt... Echipa Rachetă. Echipa Rachetă, am rupt munții, vă salutăm cu drag și vă așteptăm și în alte vloguri dacă v-a plăcut ce s-a întâmplat aici. Dacă nu v-a plăcut, e ok, nouă ne-a plăcut. A fost genial, foarte tare, incredibil.